Bună, dragilor, bună, suflete frumoase! Facem astăzi o etalare în două variante și am ales aici două pachetele de cărți. Cele mai moderne, din câte am, astea mi se par a fi cele mai moderne, adică acest pachet de cărți, foarte mulți dintre voi îl cunoașteți, iar pentru numărul 2 am acest pachet de cărți care este inspirat așa din Mândrie și prejudecată. Multe dintre voi, doamnelor, cred că ați văzut filmul și avem acest pachet de cărți. Și acum voi alegeți ce credeți voi de cuvință. Vorbim despre dragoste, vorbim despre relațiile voastre, despre persoana la care tu te gândești, vedem ce iese pe acolo. Numărul 1 și numărul 2. Nou și vechi, așa îmi vine să zic, nou și vechi. Bun. Și începem cu ce începem? Începem cu ceva mesaje din sufletul acestui om pentru tine, direct așa intrăm în pâine. Hai să vedem. Vedem ce apare. Ce mesaj? Ce avem aici? Karmă. Ia uite, cauză și efect. Consecințele unor fapte. O relație karmică, oare? La numărul 1 vorbim despre ceva karmic? Vom vedea. Aici așa apare karmă, da? Poate că aveți o karmă, voi doi. Hai să văd și alt mesaj. Oh, o decepție. Și aici avem o pânză de păianjen, parcă nu poți scăpa din această încurcătură și tu, energie feminină, da, văd că ți este dor, aici plângi, ți-e dor, da, dorești, plângi tare după o energie masculină, poate ești roșcată, poate nu, poate îți place, da, portocaliu, roșu, plângi aici după o persoană karmică. Iar la capătul cărților avem un bărbat care așteaptă momentul potrivit, pentru că este foarte confuz acum, din câte observ, poate consumă alcool, este foarte confuz, nu știe ce să facă, nu știe încotro să o ia. Și așteaptă momentul potrivit. Foarte interesantă treaba și haideți să vedem. Ce e în sufletul acestei persoane, ce e în viața lui sau a ei acum și cum te gândește pe tine și ce apare în viitor între voi doi. Am văzut steaua, s-a întors steaua aici. Poate e distanță între voi, poate că e nevoie de vindecare. Ia uite, regina de cupe și șaptele de cupe, confuză, o persoană confuză. Bun, în sufletul sau în viața acestui om, mai bine spus, în acest moment. Iar acum referitor la tine, cum te gândește, da, ce are în minte referitor la tine, trecut, viitor și sufletul. Acolo adânc în inimă pentru tine. Iar la capătul cărților avem o persoană care se cam plânge de dureri de cap, care nu prea se simte bine, care are foarte multe gânduri negative în general. Da, și cu diavolul aici cu siguranță, probleme în dragoste, o dragoste pătimașă, văd aici între voi, codependență, ceva karmic, cu siguranță. Poate fi și energia sufletelor gemene, pentru că avem și șasele de cupe. Poate că aveți de-a face cu un rac, avem aici carul triumfal, eremitul și soarele, sau un leu, sau o fecioară. Mai zic și o zodiile, așa când mi-aduc aminte, dar nu zodiile contează, pentru că, na, pentru cei care doriți zodiile. Ia să vedem ce are în minte persoana asta. Se gândește la o uniune, se gândește la întâlnirea cu tine, poate că e ceva la distanță, cu doiul ăsta de bâte, așteaptă momentul potrivit, vrea să iasă poate undeva, poate că tu ești înconjurată de mai multe energii feminine, pentru că aici văd 3 femei, nu se gândește doar la tine, se gândește și la alte 2 energii. Una dintre ele ești tu, cu siguranță, celelalte 2 poate că sunt prietenele tale sau prietenii tăi, da, undeva la distanță, din câte observ.
sau la uniunea pur și simplu dintre voi doi. Pentru că doiul de bâte, da, și cu treiul ăsta de cupe arată momentul acela când, vezi, se uită în direcția asta, către momentul când vă împăcați, pentru că aici poate fi și o împăcare. Se gândește, analizează, dar deocamdată așteaptă, nu face nimic. Hai să văd în suflet ce are în suflet. Dezorientare, multă dezorientare. E în plop și plopul e în aer. 7 de cupe și 2 de spade. 7 de cupe arată dezorientare, confuzie, momentul în care nu știe ce să facă, nu știe încotro să o ia, nu are suficiente informații, nu vede lucrurile așa cum ar trebui, nu are nicio soluție. Ce are în suflet pentru tine? Nu știe ce să facă, nu știe dacă tu ești alegerea potrivită pentru acest om sau nu. Vezi, e foarte confuz aici. De aceea preferă să aștepte, parcă așteaptă să vadă. Totuși, sunt 3 persoane, 3 energii, poate că vă aflați într-o energie de triunghi amoros, poate că mai există cineva acolo, pentru că aici sunt 3 energii până la urma urmei. Iar confuzia de aici, da, și nehotărârea și indecizia asta, da, mă duce cu gândul la un posibil, da, triunghi. Hai să văd, în trecut, Marea Preoteasă, secrete, lucruri ascunse, poate că relație secretă, poate că ascuns, sau Marea Preoteasă, da, vine cu intuiție extrem de bună, poate că tu ai intuit anumite lucruri, poate că ai știut. Ce e în viața acestui om? Comunicare. Văd că vorbește până obosește, ca mine. Da? Vorbește până nu mai poate. 8-ul de bâte și asul de bâte, clar. Poate că jobul acestei persoane e de așa natură, încât trebuie să comunice, să vorbească, să are lucruri de spus, multe, de scris, poate, în unele cazuri. Poate călătorește mult. 8-ul ăsta de bâte poate fi și călătorie, mișcare, în acțiune. E o persoană care nu poate sta locului. Mai văd și asta, da? O persoană care e în continuă mișcare. Du-te vino. Un început aici, plină, deci multă pasiune. Nu știu cu cine are pasiunea asta. Dacă tu știi că vorbește foarte mult cu tine prin intermediul rețelelor de socializare sau prin telefon sau, da, e o comunicare aici la distanță, poate între voi doi, atunci ești tu. Da, îi vin tot felul de idei, îi vin tot felul de gânduri. Interesant, și aici, da, ambele personaje au ochi închiși. Mult mister, multe lucruri ascunse, poate că tu nu știi anumite lucruri, dacă tu știi că nu vorbește cu tine, atunci e cu altcineva. Clar, comunică foarte mult cu altcineva. Nu spun neapărat că este o altă energie feminină sau masculină, ci pur și simplu văd multă comunicare. În viitorul vostru văd o regină de cupe. Oare ești tu această regină de cupe? Cam seamănă cu imaginea ta. Dacă tu ești aici, da? Cam seamănă. Uite, cartea din oracol cu tarotul. E posibil, da, să fii tu. Acum nu spun neapărat că tu trebuie să arăți așa, dar spun că seamănă cu energia care te reprezintă pe tine. Tu, deci, apari în viitorul acestui om, apari în viitorul acestei persoane ca și regină de cupe, o persoană care iubește necondiționat, bineînțeles, pentru că tu ești cea care plângi, în cazul în care ești o doamnă, da, o energie feminină, clar, tu ești cea care plângi, care regreți, care îl dorești, îl vrei înapoi. În cazul în care ești un domn și asculți această etalare, se pare că doamna la care tu te gândești, îți duce dorul. Se pare că îți duce dorul aici. Îi pare rău, plânge după tine și... Sau poate că tu ești această energie masculină și ea e cea indecisă, da? Pentru că energia pe care o am pe masă, energia care reprezintă persoana la care tu te gândești, văd că este extrem de indecis sau indecisă. Vreau să clarific aici în viitorul apropiat și să vedem ce iese. Mai vreau o carte. O dorință împlinită, o uniune, o întâlnire, văd, dar și foarte mult stres. 9 de cupe, 9 de spade. Foarte, foarte mult stres.
Interesant, cu roata norocului lucrurile o pot lua în două direcții. Una bună sau una rea. Poate duce către nefericire, către stres, către, da, roata norocului noi o mișcăm. Deci totul depinde și de acțiunile tale. Totul depinde de acțiunile energiei feminine. În cazul în care tu ești doamna din fața mea, atunci multe lucruri vor depinde de tine la un moment dat, pentru că asta văd aici, că tu poți îndrepta această roată în stânga sau în dreapta, da? Te poți duce către gândurile astea unde te stresezi, unde, uite ce întunecime aici și așa, sau către uniunea asta, către bucuria asta, către succesul ăsta. Acum, da, sunt două posibilități aici. Ce alegi? Știi? Ce alegi? În ce direcție o iei? Și ia să vedem. Scoatem de aici câteva cărți. Deși am scos și la început, dar scoatem și acum, pentru viitor vreau. Reziști. Reziști, văd. Multă timiditate din partea ta. Știi ce am impresia aici? Am impresia că persoana de care tu întrebi este o persoană deschisă, comunicativă, așa, plină de viață, zăpăcită, așa, și superficială în același timp. Dar tu văd că ești o persoană profundă. Ești mai timidă, mai închisă, dar profundă. Nu te deschizi cu una, cu două, dar suferi mult mai mult. Și inima ți-e ruptă, ia uite, praf. Distrusă, inima ruptă, inima făcută ferfeliță. Și totuși reziști. Ai o rezistență, văd. Scuze. Da. Cam asta, cam așa ies cărțile, n-am ce să fac. Ideea este că ai roata norocului aici. Cumva tu o să ai o șansă la un moment dat, dacă tu chiar vrei întâlnirea cu această persoană, deși eu văd clar că aveți o karmă și văd clar că e o relație karmică. Da, într-adevăr, relațiile astea sunt mult mai dureroase, mult mai pline așa de evenimente, da? Nu ca cele de suflet pereche, unde e oarecum armonie și prea puțin patimă. Dar aici, din câte văd, e multă patimă. Multă. Bun, drăguțele mele și dragii mei, cam atât am avut la prima variantă. Ne mă opresc aici și mergem către cea de-a doua variantă. Bun, scumpilor, am revenit cu cea de-a doua variantă, cu acest pachet de tarot care este mai, cum să spun, mai te duce cu gândul așa spre vechime, persoane mai boeme, mai romantice, mai aparte, cu o istorie, cu... Hai să vedem ce iese. Bine? Vedem ce iese. O să extrag de aici 3 cărți. Și ce avem? Pace, armonie, prietenie între voi doi, distanță, întârziere, poate că este o dragoste pierdută pentru unii dintre voi și o iluzie. Poate că este o dragoste pierdută, mă gândesc și la asta. Pentru alții dintre voi, uite, mândrie, fii atent, ce chestie, mândrie, ultima carte. Și cărțile astea sunt inspirate din mândrie și prejudecată. Poate că e ceva ce voi ați pierdut, o dragoste la care ați visat, pe care ați pierdut-o la un moment dat. Pentru unii poate fi și asta, din cauza mândriei, din cauza ego-ului, din cauza aroganței unuia dintre voi, încăpățânării, familiilor și tot așa. Bun. Văd aici o schimbare, da, o schimbare, parcă vine ziua judecății, vine ziua când se cere socoteală, cumva, între voi doi. Toate visurile voastre sau... Ce interesant! Aici apare balanță și aici e ca și cum
oglinda, da? E inversul. Lucrurile care păreau foarte stabile s-au transformat dintr-o dată într-un fum, într-o ceață. Bun, hai să vedem. Persoana de care tu întrebi, ce are prin viață acum, ce are în minte legat de tine, ce are în suflet legat de tine, trecut și viitor. Și la capătul cărților văd interesant, pentru că aici scrie fățărnicie, aparențe. Poate că este căsătorită persoana asta, pentru că avem hierofantul, da? Poate că o persoană care ținea foarte mult la aparențe. Persoana asta ține foarte mult la aparențe. Aici văd o îndrăgosteală între voi doi, da? Și momentul acela când ceva v-a șocat, efectiv v-a șocat. Ce interesant, o să fie interesantă etalarea voastră, că cărțile astea sunt diferite, sunt mai aparte, foarte interesantă treaba. Persoana de care tu întrebi, persoana asta văd iarăși aparență, da, văd că ai de-a face aici sau ai avut de-a face cu un om care a ținut extrem de mult la aparență. Un om mândru, un om plin de sine, un om încăpățânat, arogant pe alocuri, că-i femeie, că-i bărbat, nu contează. În cazul în care, dacă ați făcut parte din clase sociale diferite și el sau ea a fost mai bine, să zic, decât tine, probabil că pentru această persoană a contat enorm de mult acest lucru, acest detaliu. A pus poate banii pe primul loc, a pus familia pe primul loc, da? Dacă familiile voastre au fost din clase sociale diferite sau sunt, omul ăsta, că nu știu de ce vorbesc la trecut, pentru că aici nu vorbim neapărat de o poveste din trecut, ceea ce, deși mă duce mult cu gândul acolo, e posibil ca chiar acum să se petreacă așa ceva pentru unii dintre voi, da? Să aveți de-a face cu genul acesta de om arogant, care ține mult la aparențe, da? Și dacă tu ești mai jos un pic decât el sau decât ea, s-ar putea să fie un mare impediment în relația voastră. Persoană sigură pe el sau pe ea, da? Concentrat pe ceea ce are de făcut. Și totuși, tu cred că ai citit dincolo de aparențele astea, pentru că văd aici un om care totuși, dincolo de aparențe, arată generozitate, arată bunătate, arată o persoană care ar putea fi mult mai bună decât ceea ce arată în fața mulțimii, în fața lumii. Ce avem aici? Iarăși, generozitate, armonie, împreună atunci când sunteți împreună, când e alături de tine, când în mintea lui sau în mintea ei, vezi tu, relația voastră e frumoasă, e ok, e faină. Pentru că tu ești sensibilă, pentru că pe tine te vede a fi o energie foarte faină, dar și sensibilă, foarte sensibilă. Frumoasă, poate ai ochii deschiși la culoare, poate nu. Păr șaten, mai văd aici. Armonie cumva în mintea omului, între voi doi, este foarte multă armonie, o relație bună. În trecut, între voi. Văd un 10 de monede, un fel de 10 de monede aici, da? Poate că ai primit un dar destul de scump din partea acestui om, un cadou. Sau poate că ați făcut o afacere împreună. Poate că v-ați unit destinul. Poate că asta e persoana, da, persoana ta, persoana cu care tu ești acum, în acest moment. Poate că ați reușit împreună să clădiți ceva. Ce ai aici? Ce are în suflet omul ăsta? Soare.
Se pare că tu l-ai ajutat aici. Se pare că omul ăsta îți datorează ție anumite lucruri. Se simte dator. Parcă sănătatea lui sau a ei îți este datorată ție, cumva. Nu știu de ce simt asta. Parcă de când te-a cunoscut pe tine n-a mai făcut excese. De când te-a cunoscut pe tine a fost moderat sau moderată în toate cele. Cam așa simte. Tu i-ai adus bucurie, are soare în suflet pentru tine. Tu îl calmezi, îl liniștești, îi aduci claritate, îi dai multe posibilități. În viitor. Ce are în viitor? Roata norocului, destin și o provocare, văd că apare aici. Apare un necaz, apare pe destin. Și o să clarificăm, să vedem ce necaz, despre ce vorbim. Ce apare aici? Poate că vorbim despre situație financiară, poate că lucrurile încep să strângă un pic și trebuie să strângi un pic cureaua. Trebuie să faci rai din ce ai. Între voi doi nu pare a fi ceva, să zici, în viitorul apropiat, dacă va fi un moment din ăsta culminant. Nu. Ci mai degrabă tind să cred că probleme financiare, probleme cu banii, poate că e o cumpănă, poate că e o investiție și asta vă pune pe voi într-o dificultate, ca și cuplu, în cazul în care sunteți împreună. Da, și iarăși cartea pe care am văzut-o la capătul cărților, la capătul setului, fățărnicie, ceva ce ține de tradiție, poate că între voi doi ceva discuții despre anumite schimbări, 5-ul ăsta de rombi e un fel de 5 de monede, da, pierderi financiare. Poate că tu te-ai așteptat, în cazul în care tu ești energia feminină, tu ai așteptat ceva din partea acestui bărbat. E un blocaj aici pe care îl văd. Tu ai așteptări, tu aștepți ceva din partea acestui om care întârzie să vină. Ceva întârzie aici să vină. Hai să mai văd și câteva cărți de aici și mă opresc. În sufletul acestui om, pentru tine, întoarcere, se întoarce, o a doua șansă. În cazul în care sunteți la distanță și e plecat omul ăsta de lângă tine, se pare că are de gând să se întoarcă. Profită de orice oportunitate pentru a se întoarce. Simt aici că este o persoană care ține foarte mult la felul în care arată, la sănătatea sa, da, foarte stresat sau stresată în legătură cu lucrurile astea. Uite, familist, totuși, un om familist, un om care ori are familie, ori foarte familist. Dar văd foarte mult stres din partea acestui om în legătură cu sănătatea, cu felul în care se simte. Poate că e genul de om care se spală de 10 ori pe mâini înainte să atingă ceva. Sunt așa niște lucruri. Parcă zici că vede, cum să zic, un pericol în tot ce e în jur. Da? Un dezechilibru. Un dezechilibru. Și tu ești persoana care poți să-l stăpânești, să-l ții în frâu. Ciudată treabă, nu știu, văd niște lucruri ciudate aici și e cumva ciudat. Dar, na, iarăși, uite, vorbim de echilibru, de a rearmoniza lucrurile, despre a reechilibra. Da, tu ești echilibru acestui personaj. Doar tu ești singura persoană care îl poate echilibra. Când nu e lângă tine, se pare că o ia razna. Ori mănâncă mult, ori consumă, nu știu, substanțe, ori face ceva, da, face ceva care nu e ok.
în momentul în care se întoarce la tine, în momentul în care s-ar putea aici să se întoarcă la o dietă, mai văd, sau la un tratament, să urmeze un tratament sau ceva de genul ăsta. Bun, drăguților, cam atât am avut pentru voi și astăzi. Ciudățică etalarea, dar sper că v-ați găsit mesajele. Un pic cam ciudate mesajele care îmi vin în ultima perioadă. Bun, m-am pupat, ceau!